Salutare, hai noroc și bine te-am găsit la un nou videoclip cu gazda ta Venețanu Mihai. Hai să mă prezint repede pentru cei care sunteți noi pe canal. Uh, Am 23 de ani și cum știți, mă rog, dacă sunteți noi pe canal nu știți. În videourile trecute ziceam că sunt din Târgoviște, dar acum, după cum vedeți, am schimbat setup-ul și de acum înainte sunt din Cluj. Da, ați auzit bine, m-am mutat în Cluj și na, sunt bucuros, sunt entuziasmat. N-am mai fost aici niciodată. Sper că ți-a fost dor de zâmbetul meu. Ce să zic, sunt jucător de șah, sunt și antrenor de șah. La clasic am 2100 elo, iar pe internet, pe chess.com am 2500 și la Blitz și la Bule și la Rapid. 3 din 3. Triatlon. Și hai să-i dăm drumul la o partidă, hai să continuăm seria de partide pierdute, pentru că așa fac eu pe canal, vă arăt partidele mele pierdute. Da? Și mă fac de râs. Așa, deci, mă rog, și voiam să fac și un mic intro cu un hook, dar în fine, oricum n-am hook și n-am nici intro. Deci, hai să-i dăm bătaie direct la videoclip. Uh, a fost o partidă de șah rapid, Liga Royală, la Urziceni, în 2022 și observați că progresăm, cred că episodul numărul 13 și am ajuns deja la litera D. Deci eu jucam cu negru și cu albul era domnul Dăianu Cristian Clement, care mi se pare că are titlul de maestru FIDE, cred. Sper că am zis bine, sper că n-am greșit. Și observați diferența ELO, undeva la 350 de puncte, aproximativ. Dar eu sunt clar sigur că eu eram favorit. Glumesc. Hai să vedem ce s-a întâmplat. A jucat E4, pion la E4, cum joacă de obicei. Și pion la C5. Asta a fost în runda a treia, apropo, deci amândoi aveam două din două. Cal F3, cum e și normal să scot calul, scos piesele, cum v-am învățat, pasul numărul 2. Deci, pe scurt, pasul 1 cu pionii și pasul 2 cu piesele. Scoatem piesele. Da? D4 se deschide centru, bătaie. Așa, și acum cal F6, din nou pasul 2, atac pe E4, cal C3. Asta dacă se mai uită și începători. Pion la D6 și cum numim deschiderea asta? Da, da, să vă aud? Hai, scrieți comentarii mai jos. Siciliana clasică, desigur. Care e ideea? Ideea e că, nu știu, ideea e că vreau să-l previn să nu joace pion la E5. Nu știu, poate în unele variante pregătește și G6. Dacă ai jucat, să zicem G6 direct, el are printre unele variante poate să bată și după aia pion la E5. Deci cu pionul aici, controlezi centru, nu lași să împingă pion la E5 și deschizi și nebunul. E o mutare cu scopuri multiple. Desigur că asta este printre principalele, pion la D6, mai e și G6, Siciliana Dragon și pion la A6, Najdorf. Mi se pare că Najdorf e cea mai populară. În fine, nu facem teorie aici, că am făcut destulă. Nebune 3, atacul englez sau englezesc. Pion la E5, cum se joacă și de obicei, și nebune 7. Pregătesc să fac rocada mică, repede. Nebune 2, rocada mică și pion la G4. Nu mă așteptam la asta. Asta m-a surprins, sincer, neplăcut, adică, dar oricum am reacționat foarte bine. Am jucat nebune 6, care e prima de engine și crede-mă pe cuvânt pentru că am analizat-o mai devreme, adică am pus engine-ul și m-am uitat la primele variante de răspuns, o să vezi mai târziu. Și mai e și A5, dar o să vezi că am jucat A5 mai târziu. Nebune 6, practic, aș vrea să joc la un moment dat pion la D5. Dacă, de exemplu, joacă în lent, H4, acum direct pot să dau D5, iar la G5 pot să joc D4, de exemplu, știi? Și la bătaie bat cu nebunul și o să-mi recuperez piesa. Da? Uite, așa ca o tactică instructivă. Deci el a jucat pion la G5 ca să nu mă las să joc D5 direct și cale 8, cea mai bună de calculator, de engine, ca să vină calul meu după aia pe C7 și iarăși să lupt pentru pion la D5. Dama la D2, dar acum A5. Și a jucat cal D5 și A4. Și am deja minus pe plus, aproape plus 1 avantaj la negru. De ce? Pentru că îl forțez, îl oblig să joace cal C1. Acum la nebun B6, dacă ar fi jucat, sigur că nebun G5, nici măcar nu mut dama, nu mișc dama, câștig un pion. Dacă îmi bate dama, bat dama cu șah și după aia recuperez nebunul. Deci câștig un pion aici și stau mai bine. Dar la A4 el a jucat cal C1 și acum gafa gafelor, uh, da, gafa gafelor, nebunia la D5. Ok? Nebunia la D5 e mutarea care a dus partida în jos. Ce trebuia să joc eu? Uite, lasă un comentariu mai jos. Am 3 răspunsuri pentru negru. Să-ți îmbunătățești poziția. Pune pauză la videoclip și scrie un comentariu mai jos.
Ok, dacă ai găsit una dintre cele trei mutări, te felicit. Dacă ai lăsat și comentariul mai jos, bravo, un fursec virtual, ai o steluță, ai o steluță. Deci dacă vrei steluțe, lasă comentarii în următoarele videoclipuri. Mutările, în prima, cea mai bună e F5. Și hai să vedem de ce. Asta e un pic cam contraintuitiv pentru că poate să bată ampasant, dar F5, dacă ar bate ampasant, presupun că mi eliberez calul și iarăși atac aici și după aia bat cu nebunul, nebunia la D5 și, de exemplu, dacă joacă F3, presupun că aici joc nebunia la D5 și pionul ăsta e destul de slab, dar mai mult calul stă bine, pot să joc, nici măcar cal de 4. Iar la nebunia, pionia, păi și dacă îmi ia pionul, ce plec din cal de 7, nebun F6, cal E5, ceva de genul, sau cal C5, tura la E8, da, sau damă E8, damă H5. Ideea e că regele lui rămâne prea mult în centru, dar totuși sacrifică un pion. Dar dacă nebunul meu o să ajungă pe diagonala mare, frup, frup, ca o rachetă, ca un avion, o să distrugă tot și atacă dama, atacă pionul, atacă tura. Deci da. Asta dacă bate ampasant. Dar dacă nu bate ampasant și joacă F3, cal C7, A3, bătaie, bătaie, nebun F7, trag nebunul, cal D4, bătaie, bătaie și H4 ca să nu-mi bată pe D4, ca să iau înapoi pe G5, H4 și damă C8 și regele lui e slab și aici ar trebui să am cel puțin plus 1, minus pe plus și negru stă mai bine, așa trebuie să joci. Dacă ai găsit mutarea F5, te felicit dacă ai scris mai ales în comentarii mai jos. Dacă ai găsit turn C8, stai, nu. Dacă ai găsit turn C8 și asta e bună, și dacă ai găsit A3 și asta e bună pentru negru. Da? Oricare merge. Dar nu nebunia la D5. Eia la D5 și mai ales aici cal B8. Cal D4 era mai ok, care ține egalitatea, în sensul că iarăși nu vrea să bată pe D4 că iau pe G5 și am dama A5 să-i leg dama și am zis egalitate aici, e aproximativ egal. Dar am jucat cal B8 și pierd o grămadă de timp, cal D3, deci trebuia să joace A3 sau H4, dar o să joace mai târziu și o să aibă minus pe plus. Deci, practic, pe scurt, l-am lăsat să vină cu piesele înapoi în centru și are mai mult spațiu, eu sunt mai îngrămădit, are un pion puternic pe D5 și aici mai aveam un moment unde puteam să joc cal C5 cu avantaj și sau pion la F5 iarăși cu un mic plus, că iarăși deschid poziția. Deci cal B4 iarăși a fost o greșeală din partea lui. Cum am zis, trebuia, nu știu, H4 sau A3. A3 mereu să mă împiedice să-mi țină pionul aici, să nu pot să joc eu A3. Da? În fine, cal B4, cal C7, H4, plus pe minus, cal C5, F3 ca să-mi ia câmpul E4, are perechea de nebuni, are totul stabil, are mai mult spațiu. Până la urmă am jucat F5, dar prea târziu. A dat nebunul pe cal, a reușit să facă și rocada mare, duce regele în siguranță și face o furculiță, dar totuși schimb niște piese, că am luat căluțul, el mi-a luat un pion. Am dat și o pion înapoi, dar acum se și dublează, nebun contra cal, regele lui e mai în siguranță, regele meu e mai expus, am încercat să plec de pe diagonala periculoasă, dar după dama aia la B7 câștigă încă un pion și dama E4 și schimbă și piesele și are coloana liberă și mă rog, s-a cam terminat pe aici. Nu mai mi-am amintit toată partida, așa, și a câștigat un pion și o să ne oprim aici. A câștigat că na, are regele mult mai în siguranță, controlează coloanele deschise, are pioni în plus, 3-6, are 2 pioni în plus și na, o să mă facă și mat. Deci, cam asta a fost partida și acum ca să fac imaginea mare și să concluzionez videoclipul, dacă ți-a plăcut, hai să zic repede, dacă ți-a plăcut, lasă un like, comment și subscribe și dacă ești nou pe canal și povestește cuiva, împărtășește prin viu grai. Dă share, nu știu, zi lui mami, zi lui tati, zi câinelui pisici că ți-a plăcut foarte tare sau zi colegilor de la școală, ia uite ce postează Mr. Fighter Chess, pseudonimul Venețeanu Mihai, a.k.a. vicecampion național al României la experți sub 2200. În fine, zi cuiva că doar așa crește canalul și hai să ridicăm canalul, hai să răspândim șahul și să-l facem frumos și să învățăm să devenim mai buni și după aia să aplicăm șahul în viața reală. Deci ne vedem în video următor, ai grijă de tine, toate cele bune și multă sănătate. Mulțumesc că m-ai urmărit. Pa, pa! Sper că ai găsit toate răspunsurile.